Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție de emisiune electorală Europa votează. Europa 2024 votează. Europa care se vrea o Europa mai frumoasă după 9 iunie, cu un Europarlament care să ia decizii cel puțin la fel de bune ca cel actual, dacă nu și mai bune. Și când vorbim de alegeri europarlamentare, bineînțeles vorbim și de soarta noastră din viitorii 4 ani. Vom trimite în Parlamentul European 32 de europarlamentari. Dacă până acum am făcut foarte multe emisiuni de alegeri locale și am vorbit de, bineînțeles, de problemele locale, de apă, de canal, de poduri, de drumuri, și chiar m-am plâns că nu am abordat subiecte pe tematică europeană, a venit și rândul unei astfel de emisiuni. Dar trebuie să încep frumos că zilele astea din iunie sunt cu miros de floare de tei, ceea ce este splendid pentru noi, și există viață și după 9 iunie. Important este pe 9 iunie să mergem la vot. Alegerile comasate, locale plus europarlamentare, ultima strigare, cam așa aș mai adăuga eu o scurtă frază în deschiderea acestei emisiuni, înainte de a-mi prezenta invitata mea de astăzi. Este vorba de președintele Organizației de Femei Social-Democrate din județul Suceava. Un om care s-a implicat foarte, foarte mult în politica județeană și regională, un om care a adus la Suceava și multe, multe zâmbete pe chipurile multor copii, a sute de copii, dacă nu chiar mii, dar și zile mai senine unor persoane mai în vârstă. Candidează din partea Partidului Social-Democrat și pentru Consiliul Județean, dar și pe listele de europarlamentare. Este vorba de Larisa Blanar. Sărut mâna, Hristos a înviat, vă mulțumesc mult că ați răspuns invitației. Bună ziua, adevărat a înviat, eu vă mulțumesc. O plăcere să vă am, este o premieră, să vă am invitată, este o premieră pentru mine emisiunea cu dumneavoastră. Mi s-a arătat într-un final de campanie să vorbesc și teme absolut interesante, că mă săturasem deja de apă, canal, gunoi și altele. Mă săturasem deja de râca dintre anumiți contracandidați pentru primăria municipiului reședință de județ, că aici a fost cea mai mare bătălie. Greșesc? Nu știu dacă greșiți neapărat, bătălie peste tot, și la județ, și la municipiu, și la comunele din județul Suceava. Cam așa e. Spuneam în deschiderea emisiunii de o Europa remodelată după 9 iunie, dar înainte de a-mi răspunde la această introducere în emisiune, aș vrea să-mi spuneți de când faceți politică. Din 2016 și mai aplicat să spunem din 2020. Din 2020, așa, din pandemie. Din pandemie, Cum de v-ați apropiat de politică? Am considerat că e important să mă implic pentru că aveam idei sănătoase pe care trebuia să le pronunț la o masă rotundă acolo unde noi contăm. Noi care? Noi oamenii, noi electoratul, noi românii, pentru că uitați cum e, degeaba vorbim noi doi acum, degeaba vorbim noi două femei la o cafea, degeaba vorbim în familie, dacă nu suntem acolo unde se iau decizii. Atâta vreme cât nu ne prezentăm la vot, și pentru că ați spus la începutul emisiunii că e important să mergem la vot, această sintagmă cred că ar trebui puțin dezvoltată. Oamenii aud și au auzit asta de nenumărate ori. Dar nu e cineva care să se ocupe în mod deosebit de importanța acestei prezențe la vot și să le explice oamenilor și electoratului de ce este determinantă prezența lor acolo. Pentru că în ceea ce privește europarlamentarele și în ceea ce privește localele, adică odată la 5 ani sau odată la 4 ani, noi contăm. Degeaba discutăm ulterior dacă atunci când avem acest drept democratic pentru care s-a murit, și o să-mi spuneți după ce termin eu de zis de ce zâmbiți, e păcat să nu exercităm acest drept democratic. Ulterior discuțiile sunt în zadar. Vă rog. Da, vă spun și de ce zâmbeam, dar să știți că ieri într-o emisiune electorală, și mi-am încheiat vreo 3 emisiuni electorale în campania asta, și am adus un argument foarte pentru ce să ne prezentăm la vot. Eu la Revoluția din 1989 aveam aproape 18 ani și la Revoluția din 89 mi-au murit cunoștințe, prieteni, da, sau au fost răniți
din cei peste 1000 de morți de la Revoluția din 89, măcar unul merită ca noi să ne deplasăm 10 minute până la cabina de vot pe 9 iunie și să votăm și pentru alegerile locale și pentru alegerile parlamentare. Este un argument forte, un argument de suflet pe care eu l-am spus până acum în vreo 3 emisiuni. Zâmbeam pentru că mi-am amintit o vorbă, o zicere, o zicală, un proverb. Nu contează cine votează, contează cine numără voturile. O fi valabil? Nu cred că este valabil, pentru că acesta este spiritul democrației, altfel n-am mai fi prezenți la vot. Și Uniunea Europeană, pentru că suntem într-o emisiune în legătură cu alegerile europarlamentare, da, într-adevăr, comasate cu cele locale, din punctul meu de vedere a fost o decizie bună aceasta de a le comasa, pentru că oamenii nu au înțeles de ce este important să se prezinte la vot inclusiv în ceea ce privește alegerile europarlamentare. Pentru că nu se întâlnesc destul de des cu europarlamentarul care în principiu îi reprezintă. Absolut. Nu știu ceea ce face europarlamentarul astfel încât viața lor să fie mai bună, pentru că oamenii politici și mediul politic de aceea există ca nouă tuturor să ne fie mai bine. Dacă am înțeles acest lucru, cred că suntem câștigați fiecare dintre noi în parte. Prin urmare, odată la 5 ani, având aceste alegeri europarlamentare, este foarte important ca electoratul din Suceava, pentru că lor ne adresăm în acest moment, să înțeleagă și să fie conștienți de importanța acestui vot. Bine, online nu ne adresăm numai electoratului din Suceava, emisiunea poate fi văzută și de cei din diaspora și de cineva din Teleorman sau din Timiș. Cu atât mai bine, sunt fericită să aflu asta. Ce vreau să spun? Este foarte important ca pe 9 iunie electoratul să își asume acest drept, astfel încât pe 10 iunie, pe 11 iunie, când vor fi numărate voturile despre care spuneați, să fie încântați, 1, că sunt parte din echipa câștigătoare și 2, de ce nu, pentru că printre cei care ne urmăresc nu sunt doar votanții PSD-ului sau ai acestei alianțe pentru care eu sunt desemnată ca și europarlamentar, să înțeleagă ce au greșit în aceste alegeri, pentru că vrem, nu vrem, minoritatea trebuie să se supună majorității și prin urmare, inclusiv în 9 iunie 2024, este vorba de număr de voturi. Uitați-vă, vreau să facem o paralelă și pentru că ați pomenit și de municipiu, e important ca oamenii să știe acest lucru. În Suceava suntem, în municipiu, plus minus 120.000 de locuitori. Trebuie să știe lumea că la alegerile din 2020, actualul primar a fost ales cu 9.000 și ceva de voturi. Asta e știut. Nici măcar 10%. Atunci, minoritatea care se supune majorității care, adică celor care s-au prezentat la vot. Ceilalți n-au ales să conteze nici în ziua votului și prin urmare nu pot decât să se plângă ulterior. Fac un apel cu această ocazie, în această emisiune la dumneavoastră, să-i rog pe suceveni, atât pe cei din municipiu, cât și pe ceilalți din județul Suceava și, bineînțeles, doamnele care sunt președinte la organizațiile din județ, pentru că sunt președinta acestei organizații la nivel de județul Suceava, să mobilizeze electoratul astfel încât prezența la vot să fie foarte mare, să nu mai fim, când ne uităm la știri în ziua alegerilor, noi, Suceava, printre ultimele județe cu prezență la voturi, adică prezență mică la vot. Cu siguranță prezența, spun eu, va fi ceva mai mare, fiind comasate cele două tipuri de alegeri. Probabil că avea tata o vorbă despre morți numai de bine. Știi ce s-a întâmplat în urmă cu 4 ani? S-a întâmplat asta, a fost. Probabil că și în acest ciclu electoral, lumea nu știu dacă a fost dezamăgită în continuare ca să nu se prezinte la vot. Și aici e o mare problemă și nu numai la Suceava, ci la nivel național. Uitați cum stau lucrurile. Ceea ce au făcut cei care au condus acest județ până în momentul 9 iunie 2024, atât la nivel de județ cât și la nivel de municipiu. Oamenii știu, au văzut, au putut constata cu ochiul liber cum stau lucrurile. Ceea ce am făcut noi, fiecare, în această campanie, s-a auzit, s-a văzut, s-a discutat, s-a repostat, atât în mediul online, cât și în deplasările pe care le-am avut cu toții în teritoriu, atât noi, cei din PSD, cât și colegii de la celelalte partide. Concluzia
clară a ceea ce am făcut și a ceea ce am spus noi în campanie, se va vedea, spun asta mereu, pe data de 10 iunie, pentru că atunci se va trage o linie clară și vom putea înțelege cu toții ce am greșit, ce ar fi trebuit să facem și ce o să facem în continuare, pentru că este determinant. O analiză pe text și pe rezultat, da? Exact. Poate va fi o viziune tânără, aveam și o știre cu 4 parcuri industriale și locuri de muncă bine plătite prin care să aducem tinerii înapoi acasă și este un subiect ridicat de candidatul partidului pe care îl reprezentați, PSD, a domnului George Șoldan, pentru un viitor economic pentru județul Suceava și pentru regiune. Dar până ajunge la acest subiect, vorbeați de femeile din PSD și ați accentuat în ce ați spus dumneavoastră de vreo 2-3 ori și e normal fiind și președinta organizațiilor de femei social-democrate pe județul Suceava și vreau să vă întreb de egalitatea de gen. Știm, luptăm încă, bun. Am făcut foarte multe emisiuni cu colega dumneavoastră, deputat Mirela Elena Domnică, și am abordat subiectul ăsta cred că de nenumărate ori. Da? Și mie mi se pare totuși că nu s-a ajuns acolo unde trebuie privind egalitatea de gen, privind prezența femeilor pe listele electorale. Vreau să... Și mă rog, și mă scuzați că mă întrerup, Larisa Blanar și Doinița Nela Cocriș probabil sunt niște excepții care confirmă regula și care le mai regăsim pe listele de consilieri județeni sau de consilieri locali sau pe lista de europarlamentare, cazul nostru. În ceea ce privește alegerile locale, da, aveți dreptate, numărul nu este proporțional cu cel dorit sau cu cel vehiculat, cel puțin până acum, însă vreau să vă dau o veste foarte bună din punctul meu de vedere și e normal să trag foc la oala mea. Astăzi, când stăm de vorbă, în Parlamentul European suntem 39,8% femei, ceea ce înseamnă aproape 40% și vom vedea ce spune data de 10 iunie 2024, pentru că trendul european este acesta. Și oricât ne-am dorit și oricât am fugit de cuvinte, să știți că atât România cât și celelalte state membre ale Uniunii Europene trebuie să țină pasul cu Europa și trebuie să se alinieze. Viteza cu care facem asta ține într-adevăr de noi, este o realitate, însă spre acolo se merge și mai mult decât atât e foarte important ca aceste doamne care își doresc să facă parte din administrația locală, pentru că vedeți, oricât am vrea să separăm politica de administrație, nu putem face asta, pentru că pentru a face o administrație bună trebuie să facem întâi o politică sănătoasă. Prin urmare, 10 iunie 2024 va spune atât la nivelul României, al județului Suceava, cât și al Uniunii Europene, în ce măsură femeile sunt sau nu reprezentate. Da, să știți că am făcut un efort de memorie și m-am gândit ce europarlamentari am avut sau avem femei și mi-am amintit de Corina Crețu, normal, a deținut 2 mandate, pare mesi dacă nu greșesc, și a făcut treabă bună în Comisia de Transporturi. Avem pe Adina Vălean, da, pe Maria Grapini, pe Ramona Strugaru, deci sunt doamne... Maria Grapini va fi în continuare. Sunt românce care chiar ne reprezintă în Parlamentul European, da? Cam asta e cu egalitatea de gen. Trecem la alegeri europarlamentare, ultima strigare, și hai să abordăm un subiect care ne-ar trebui vreo 5 emisiuni. Probabil stăm aici până pe 9 iunie și nu ajungem la nicio concluzie sau nu reușim să acoperim acest subiect. Fondurile europene, și mă refer în primul rând la fondurile prin PNRR, da? Planul Național de Reconstrucție și Reziliență, dar și la programele operaționale regionale, și o să încep cu al doilea, cu aceste programe operaționale regionale, POR-uri cunoscute, ciclul 2021 de finanțare, ciclul de finanțare 2021-2027, doamna Larisa Blanar, din care, scuzați-mă, s-au atras foarte, foarte puține fonduri. Suntem la jumătatea anului 2024, precum știm, da? Exact. Timpul scurs e mult, ăla a rămas e puțin. Deci ar trebui pe ultima 100 de metri noi să venim acum cu proiecte unul după altul. Vreau să clarificăm 2 lucruri întâi. Electoratul are cunoștință despre fondurile europene, marea parte și marea majoritate a electoratului doar de la știri. Și dintr-o știre vreau să vă spun că fiecare dintre noi reținem foarte puțin.
Foarte puțini sunt cei care studiază problema mai departe. Trebuie să facem un anunț foarte important pentru electoratul din județul Suceava, pentru că în momentul în care va intra în cabina de vot, este foarte important să voteze în cunoștință de cauză. Știți cât de mare este diferența între a merge la vot pentru că merge vecinul sau pentru că e 9 iunie și așa facem cu toții și a merge la vot pentru că tu crezi în ceva sau în cineva și știi despre ce este vorba? Credeți-mă, este o diferență foarte mare. Vreau să-i anunț pe toți sucevenii, bineînțeles, nu vreau să supăr pe nimeni, pe cei care nu știu, că România din 2007, de când este membru al Uniunii Europene, a dat 1 euro și a primit 3, pentru că sunt foarte multe informații care circulă, adică, vorbind pe sume exacte, am dat 30 și ceva de miliarde de euro și am primit 90 și ceva de miliarde de euro. Oamenii sunt manipulați de informații greșite și eronate și după aceea se transmite din om în om și zice omul, ce-mi trebuie mie Uniunea asta Europeană, cu ce mă ajută pe mine personal? Păi uitați-vă, indiferent despre ce domeniu vorbim, Uniunea Europeană nu a făcut niciun stat să retrogradeze dimpotrivă. Sunt bani pe care noi i-am atras și pe care îi vom atrage în continuare. Sunt 2 miliarde de euro numai pentru energie verde. Gândiți-vă, și vor mai veni alți bani, adică încă 1 miliard și 400 de milioane de euro tot pe energie verde. E foarte important ca România să se alinieze Uniunii Europene. Din cele 26 de state membre, gândiți-vă că noi avem 32-33 de europarlamentari. Acum se preconizează că vom fi 720 de toți europarlamentari la Bruxelles. Este foarte important, gândiți-vă, Germania, cel mai mare număr de europarlamentari, este iarăși o cifră pe care electoratul e important să o știe, pentru că de aceea spun votez în cunoștință de cauză, știu ce fac oamenii aceia acolo, știu despre ce este vorba. Statul membru al Uniunii Europene care are cel mai mare număr de europarlamentari este Germania, cu 96, iar aceasta este cifra maximă. Noi suntem pe locul 5. Și noi suntem pe locul 5 cu 33, cel mai mic număr fiind de 6, Malta și Luxemburg. Da, 6 europarlamentari. Gândiți-vă că acești 33 de europarlamentari normal că vor ține cu România. Acesta este și sloganul la alegerile europarlamentare din 9 iunie al nostru, ținem cu România, și dincolo de asta să știți că asta fac românii noștri acolo, indiferent despre cine este vorba, iar această alianță, ducând un număr mai mare decât restul europarlamentarilor din România, da, mă refer la alianța PSD-PNL, vă dați seama că fiind afiliate acestor 7 grupuri care există în Parlamentul European, noi facem parte din cele mai mari grupuri de acolo și este normal ca puterea de decizie să fie cea care contează acolo. De aceea oamenii, 1 la mână, că trebuie să se prezinte, și 2 la mână, trebuie să înțeleagă că unde unul nu-i putere și dacă suntem mai mulți, putem face mai mult. Și asta înseamnă mai mulți bani europeni, pentru că toți banii cu care se dezvoltă orice localitate din lumea asta, nu neapărat din județul nostru sau din România, vin din 3 locuri. Din bugetul local, de la Guvernul României și din fondurile europene. Cele mai dezvoltate comunități, că aici nu mă refer neapărat la județ, municipiu, reședință de județ sau comună. Cei mai mulți bani vin din fondurile europene. Guvernul Ciolacu va da 17.000 de euro, exact să vă răspund punctual la întrebarea dumneavoastră, 17.000 de euro cu care vor fi pregătiți oamenii, pentru că e nevoie, știți ce multă muncă este în spatele acestor dosare cu fondurile europene, foarte multă muncă, și sunt de apreciat primarii care au reușit să atragă fonduri europene consistente. Se și vede că localitatea, comunitatea lor este dezvoltată. Și atunci e păcat dacă noi am dat 1 euro și am primit 3. De ce noi românii să nu fim reprezentanți de-ai noștri care ne ajută să facem asta în continuare? Eu sunt pro-european până la Dumnezeu și mai sus, cum se spune popular, da? Da. Dar, vedeți dumneavoastră, sunt primari și primari de dumneavoastră din PSD și primari din PNL, aliații dumneavoastră, care spun așa: nu vreau proiecte europene, că e multă bătaie de cap, am auzit eu la ședința mea pe asociație cu primarii, da? Și eu mi-mi convine fondurile guvernamentale, că acolo toc eu îmi iau șpaga de la firma de cartier, de casă, de alucumnată. Și știți că sunt cazuri de astea concrete, cine răspunde, da, la această întrebare? Știți că sunt cazuri? Recunoașteți că sunt cazuri concrete? Am auzit.
Bun. Am auzit. Ați fost elegant. Știți cine răspunde la această întrebare? Electoratul pe 90 iunie. Corect. Pentru că ei vor sancționa, vor vedea. Exact, pentru că ei vor vedea oamenii de ce la noi în comună nu s-a putut și acolo s-a putut, de ce noi nu avem apă canal și ceilalți au, de ce noi nu ne-am dezvoltat și ceilalți au reușit să facă asta. Oare nu fi primarul cel care a făcut diferența? Pentru că indiferent cât am vrea noi să dăm vina pe altcineva, credeți-mă că primarul este cea mai importantă persoană din politică și spun asta cu simț de răspundere, nu neapărat pentru că îi apreciez foarte mult și pentru că am înțeles, fiind mult mai mult implicată în ultima vreme, importanța determinantă a primarilor. Convingeți-mă pe mine, care am făcut prima emisiune economică prin 92-93 la Radio As, da? Că banii ăștia din prin por, care sunt atrași acum în proporție de 20-30%, vor fi atrași până în 2027. Va trebui să facem asta. Pentru că mi-ați vorbit de oameni, că guvernul PSD, condus de Marcel Ciolacu, dă 17 milioane de euro. Nu, da, 17.000 de euro. Mii de euro pentru a pregăti oameni care să învețe să atragă fonduri europene mult mai ușor. De unde mai găsești oameni? Că forța de muncă vezi cum e și nimeni nu vine la buget, nu-ți vină ea buni. La buget tot băieții care lipesc afișe vin. Păi uitați-vă că fondurile europene pot fi atrase atât de către administrațiile locale, cât și de mediul privat. Corect. Și putem face asta, adică acești bani nu sunt exclusiv pentru administrațiile locale, însă se pot folosi de ei, evident, ca să pregătească acești oameni și mediul privat va fi de asemenea foarte interesat și acești bani se vor atrage pentru că nu avem de ales. Este în interesul nostru, în mod deosebit. Și probabil că o să ne mai revedem la emisiuni și atunci o să discutăm aplicat pe cifre, da? Cu mare drag. Vreau să trecem și la alt subiect. Ca să atragi fondurile astea, s-a tot vorbit și se vorbește de transparență și digitalizare. Și e un capitol la care România, scuzați-mă, a rămas tare, tare în urmă, comparativ cu celelalte surate din Uniunea Europeană. Știți foarte bine că avem un ministru tânăr, determinat și foarte bun de la Bistrița, ministrul nostru al PSD-ului, Bogdan Ivan, de la digitalizare, care a făcut pași importanți în ultima vreme, astfel încât această transparență să fie un plus pentru atragerea fondurilor europene, fie că vorbim de administrație, fie că vorbim de această sintagmă care circulă foarte des în ultima vreme, la un click distanță, pentru că fiind în 2024, atât noi Suceava, cât și noi România, trebuie să fim în trend și în linie cu Uniunea Europeană și nu avem de ales nici aici. Avem oameni pregătiți și acolo și având în vedere că următorul guvern va fi tot PSD, așa sperăm și așa credem și o să vedeți că așa o să fie, cred că avem cei mai buni oameni și cei mai buni miniștri astfel încât lucrurile să funcționeze, inclusiv în ceea ce privește digitalizarea. În digitalizarea trebuie să leg subiectul ăsta și cu lupta anticorupție, pentru că în momentul în care ai 2 clicuri distanță și nu mai depui dosarul fizic, dosarul online cu cele 70 de acte, se depune la ghișeul numărul 3 la etajul 4, da? Cam așa e în România, cam, încă suntem aici, deci trebuie să recunoaștem, da? Lupta anticorupție văd că stagnează de ieri. Și e un subiect sensibil și un subiect care a atras multe voturi pe o anumită parte politică și pe anumite sloganuri, da? Fără penal în funcții publice, nu mai amintesc și nu mai repet, dar care într-adevăr ar trebui susținută cumva din punct de vedere. Știți cu ce sunt eu foarte împăcată? Cu faptul că, știți vorba aceea sănătoasă românească, că o să dăm seamă cu toții într-o bună zi, într-un fel sau altul. Am liniștea asta că lucrurile care trebuie să se întâmple se vor întâmpla. Dincolo de asta și în paralel, la scară mică, da? Dar la nivel mare. Dincolo de asta și în paralel, e foarte important ca cei pe care îi promovăm noi, pentru că, uitați-vă, politica, ce să vezi, e un voluntariat, cel puțin. Așa începe. Mai mult, așa începe, da, bun. Toți dintre noi începe ca un voluntariat, crezi că poți să miști lucrurile, crezi că poți să faci lucruri pentru ai tăi și intri într-o anumită barcă, pentru că dacă vorbim de candidați independenți, sunt foarte puțini. Și barca începi să te scuturi și mai te nești câteodată.
în barca aia. Dacă știi să vâslești în direcția în care trebuie... Sau dacă ai vesta de salvare aia bună. Uitați-vă că noi, PSD-ul, am avut și vesta de salvare cea bună și am și știut să văslim de-a lungul timpului. Dar nu vorbiți de barcă, că mi-am secvența aia cu Dragnea și cu Ponta în barcă și îi spunea ministrei mediului, tu ce cauți aici, Olguțo sau cum o chema? Auziți, asta aparține trecutului. Era frumoasă, oricum a rămas Ponta aia. Asta aparține trecutului. Am știut ce să facem de-a lungul timpului, astfel încât am rămas cel mai mare partid din România. Și acum să mai atingem un subiect foarte important. Indiferent în ce partid politic suntem sau simpatizanții unui partid politic sau altuia, cred că cu toții, noi românii, ar trebui să recunoaștem că PSD-ul a fost singurul, dar constant și consecvent, căruia i-a păsat întotdeauna de toate păturile sociale și a și făcut. Pentru că dacă dumneavoastră dăm un exemplu, da, facem un exercițiu, sunteți votant AUR, să zicem, sau ADU, sau Doamne, Forța Dreaptă, sau habar n-am. Așa, spuneți-le toate, Să știți că avem printre cei care ne văd și ne ascultă și votanții altor partide, evident. Ok. Și dacă sunteți votantul altui partid, aveți pensia mărită tot de PSD. Și alocația mărită tot de PSD. Iar de la 1 iunie, guvernul Ciolacu va mări salariul minim de la 3.300 la 3.700 de la 1 iulie pentru toți românii. Într-o profundă îngrijorare a mediului de afaceri. Da. Și a comunicatului el a venit de la Consiliul Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii, care spune, bă, de ce măriți salariul așa pompieristic? Pentru că oricum eu, dacă omul ăla merită 3.700, îi dau 3.700, da? Trebuie și vreau să ajung la clar, să continuăm aici, să nu la trecem taxele mai pe departe. muncă, care sunt foarte, foarte mari în România. Da, să nu trecem mai departe, să trecem. lămurim pe cei care ne luăm ascultă. defragmentat. Nu este pompieristic. Nu poți să trăiești cu bani mult mai puțin decât cei din Uniunea Europeană. Suntem în Uniunea Europeană, prețurile sunt cele care sunt. Nu putem înainta cu viteza cu care ne dorim cu toții, însă pentru PSD este foarte important să înaintăm toți. Și dacă nu cu viteza cu care o parte a societății și-ar dori. Și atunci este nedrept, pentru că vedeți foarte bine, atât mediile defavorizate, atât tinerii, revenind un pic la alegerile europarlamentare. Uitați-vă la agricultură, cum au fost avantajați tinerii și încurajați să facă agricultură. Adică Uniunea Europeană, prin PSD în România, s-a orientat și a analizat fiecare segment al societății, astfel încât niciunul să nu fie lăsat în urmă. Și cred că asta putem vedea cu toții, indiferent cât de cârcotași am fi unii dintre noi. Vreți să ajungem în Bucovina noastră, dragă, aici pe planurile noastre moldovenești, așa? Haideți. Chiar nu mă să ai în Bucovina, în regiunea de dezvoltare nord-est, Iași, Suceava, Bacău, Botoșan, Vaslui și Neamț, da? Acolo unde știm prea bine PIB-ul e cel mai mic, salariile sunt cele mai mici, sărăcia e cea mai mare, infrastructura e cea mai proastă, da? Și acum hai să spunem și partea frumoasă a lucrurilor. În București, spun statisticile europene, nu o spun eu sunt mai țăran de la Fălticeni, da? Dar spun statisticile europene, în București se trăiește, sunt salarii mai mari decât în Berlin sau Roma. Da, și nu cred că la stat, ci cred că în mediul privat. Just, da? Ce facem cu Moldova? A7-le ăla care înseamnă deschiderea spre Europa, care înseamnă să ducă și Tudor de la fabrica de cașcaval, prietenul meu Tudor, cașcavalul a fumat cu frigorifica direct până în Să știți că Viena Uniunea Europeană are un program foarte bine stabilit în ceea ce privește produsele românești. Și aici mă refer, pentru că ne întoarcem și la infrastructură imediat, pentru că este de bază, într-adevăr. Uniunea Europeană și România își dorește în mod deosebit ca parlamentarii noștri la Bruxelles să spună așa: produs în România, procesat în România, vândut în Uniunea Europeană. Vă amintiți discuțiile din trecut când noi trimiteam cerealele noastre în Ungaria, făceau făină și noi cumpăram făina procesată acolo. Este foarte important ca ceea ce producem să și procesăm în România, astfel încât să crească, da, și salariile și locurile de muncă, astfel încât să vindem produsul nostru finit în Uniunea Europeană, pentru că, într-adevăr, avem produse de calitate și avem cel mai de calitate sol. Ce să vedeți, eram grânarul Europei și astăzi importăm din stânga și din dreapta. Nimic, nici ilegal, nici imoral în a face importuri, însă, având
atât de multe resurse din toate punctele de vedere, noi românii, și aici suntem binecuvântați, este păcat la Dumnezeu să nu profităm de ceea ce ne-a dat Dumnezeu și colțul ăsta de rai în care ne-am născut cu toții. De aceea cred eu că e foarte important ca românii să înțeleagă că trebuie să avem om și la Bruxelles. Nu se poate și nu un oarecare om, ci oameni cărora într-adevăr să le pese. Și poate și un comisar european? Sperăm. Vedem după 10 iunie, după alegeri, că se va alege și președintele și după aceea. Din câte știu, au fost ceva discuții pe Comisariatul de Energie sau Comisariatul de Apărare. Da, sau energie discuții sau apărare. De principiu, da, mă rog, între cei mari, foarte mari. Să știți că și la apărare s-ar putea să avem șanse, pentru că suntem în această poziție geostrategică a Europei și prin urmare e important să avem un om și acolo, însă nu noi doi stabilim acum. Poate colegul nostru, domnul Tudose? Sunt jurnalist, totuși. Da, posibil. Posibil să fie sau acolo. vedeți pe altcineva? Din punctul meu de vedere, cred că e în regulă în ceea ce îl privește, pentru că... De ce nu o doamnă din PSD? De ce nu dumneavoastră să luptați pentru un comisariat? Sunt primele locuri. Sunt primele locuri și cred că cei de pe primele locuri vor fi cei vizați și mai ales luați în calcul pentru astfel de responsabilități până la urmă. Ați vorbit așa de frumos de zona asta și de colțul ăsta de rai și bineînțeles că bine, când vorbește cineva așa frumos mă duce gândul la poale în brâu calde, da? La plăcintele alea calde. Cum contracarați dumneavoastră tot mai des auzita glumă cu vom mânca făină de insecte, că mi-au spus vreo 3 invitați de la o anumită formațiune, alianță politică, în emisiune în direct, că uite ce ne faceți dumneavoastră, cei din PSD și PNL, că vom mânca noi numai făină de insecte. Exact ce vă spuneam. Și e un subiect care n-aș fi vrut să-l abordez în vecii veacului, da? Ați vorbit așa frumos de produsele tradiționale că exact ce vă spuneam la începutul emisiunii. Este foarte important ca electoratul să fie informat și să nu folosească aceste informații exclusiv la nivel de titlu. Acesta, da, este un titlu. O să mâncăm făină de nu știu ce. Și gata. Dar e un titlu care vrei să vinde în presa tabloidizată, depășită după mine, da? Ok. Dacă vrei să discuți acest subiect la nivel de conținut și nu exclusiv la nivel de titlu, lucrurile stau diferit. Nu PSD și PNL și nu noi europarlamentarii suntem cei care decidem asta, unul la mână. Doi, noi suntem acolo ca să păstrăm tradiția și să ne vedem în continuare de ale noastre, pentru că suntem conștienți că suntem în continuare noi românii sănătoși atât la minte cât și la suflet și ce să vezi, ne dorim să fim și la trup și prin ceea ce mâncăm. De ce nu? Pentru că este determinant. Adică nu e neapărat să ne cumpărăm un produs de lux, dar de mâncat trebuie să mâncăm cu toții. Și dacă avem acest pământ despre care vorbeam atât de bun și dacă avem oameni interesați să facă agricultură, de ce să stăm noi să ne aliniem cu niște lucruri la care nici nu ne pricepem și despre care nu știm foarte multe și care nu știm sigur că ne vor face bine? Prin urmare, este foarte important ca noi să contracarăm toate aceste lozinci, pentru că se folosesc adversarii noștri politici, indiferent despre cine vorbim, de 2-3 titluri aruncate, trecute în goană pe acolo și gata, domnule, reproșăm ăstora că uite ce vor să facă cu noi. Vor să ne dea făină de nu știu ce să mâncăm. Nu o să facem asta, vă asigur. Da. Vorbeați de comasate și au avut poate și partea lor bună. Am făcut niște economii la bugetul național, dar prin această comasare a alegerilor locale cu alegerile europarlamentare. Dar, de cealaltă parte, probabil va fi și prezență mai bună la vot pe alegerile europarlamentare, știm că a fost destul de slabă la ultimul tur de scrutin, dar, pe de altă parte, marile teme europene au fost absente în campania asta electorală. Cel puțin la nivel local și regional. La nivel național, pe televiziunile mari s-a mai mișcat câte ceva, foarte puțin la cât mă așteptam. Dacă această alianță poate avea scuza de a fi contracandidați la alegerile locale, pentru că asta se întâmplă în marea parte a țării, da? Și spunem, da, domnule, PSD, PNL, pentru că sunt în alianță, au scuza asta că n-au tras foarte mult la nivel de țară, la nivel de județul Suceava, corect, pentru aceste alegeri europarlamentare. Însă, ce puteți să-mi spuneți dumneavoastră, ca electorat, ca om de presă, ce au făcut celelalte partide pentru aceste alegeri?
în ce măsură alți candidați la europarlamentare de la celelalte partide au dus o campanie astfel încât omul să înțeleagă. Și avem plusuri și minusuri, inclusiv la această comasare, pentru că monedă se bate pe locale cel mai mult. Și asta o știm cu toții, n-am anunțat noi acum nicio veste, nicio noutate, da? Se merge foarte mult pe locale. Prin urmare, europarlamentarele au fost lăsate pe locul 2. Nu știu dacă din rea voință, cu bună știință sau din neglijență, habar nu am, însă, inclusiv din punctul meu de vedere, cred că nu s-a discutat suficient astfel încât electoratul să înțeleagă că dacă merge la vot și votează cu X, cu Y sau cu Z, care sunt avantajele, dezavantajele? Pentru mine, ca și candidat, este foarte important ca pe 10 iunie să înțeleg dacă oamenii care au votat cu un partid sau cu altul au votat în cunoștință de cauză. Nu știu dacă voi afla asta. Cert este că inclusiv atunci cred că voi conștientiza pentru a multa oară că oamenii sunt totuși afiliați anumitor partide și nu anumitor ideologii sau persoane neapărat cum este în cazul primarilor, da? Omul votează omul, cred eu, mai mult la nivel de comunitate, de comună, de localitate. Însă, în ceea ce privește europarlamentarele, nu știu în ce măsură va fi votat omul Larisa Blanar și candidatul PSD-PNL. Da, și se va merge foarte mult. Prin urmare, 10 iunie ne va răspunde și la această întrebare. Absolut, 2 minute din emisiune, 3 subiecte mele. 2 minute mai avem? Da, deci nu le-am împărțit bine ca timp. Migrația, care este o problemă de dă fiori multor bucovineni, fie ele din Vadul Moldovei sau din Panași sau din Cașvana sau din Dărmănești, da? Ok. Și spune, bă, nene, vin ăștia, o să vină și o să ne cotropească. Era și bancul ăla, că în București, dacă nu știi filipineză, te rătăcești, sau nu mai știu ce, nepaleză. Da. Al doilea subiect, suntem aici la granița cu Ucraina într-o situație destul de dificilă, să o recunoaștem, da? Și știm prea bine problemele de la Siret, cu blocajele, cu tirurile, mă rog, și nu numai. Reconstrucția Ucrainei. Deci, 30 de secunde pentru fiecare subiect și ultimul subiect, bineînțeles, va fi ceva mai sentimental despre omul Larisa Blanar. Dacă mai are timp să se joace cu fetița dumneai. În ceea ce privește migrația, vreau să le asigur pe doamne că cel puțin în acest moment și atâta vreme cât noi avem oameni la Bruxelles... Fiți așa pro-femina, clubul femina, de ce numai pe doamne, dar asigurați-mă și pe mine. Nu și numai pe dumneavoastră, doamne. dar așa m-ați întrebat și așa și răspund la întrebare. Bineînțeles că ne afectează, ne ajută sau nu pe toți. Dincolo de glumă, atâta vreme cât avem oamenii care trebuie la Bruxelles, nu cred că avem de ce să ne facem griji, cu atât mai mult cu cât sunt români și suceveni de-ai noștri care își caută de lucru și nu găsesc. Într-adevăr, știu ce spuneți, că sunt bine fenomenul migrației din anii 90, când și noi ne-am dus în Italia, în Spania. Exact. Și... Ei bine, acolo erau locuri de muncă. Ce să vezi, la noi nu avem locuri de muncă, deci cred că această frică ar trebui cel puțin pentru moment înlăturată și atâta vreme cât suntem în Uniunea Europeană, nu cred că va trebui să ne fie frică niciodată de un fenomen care să ne afecteze. Europarlamentare se vor bate pe reconstrucția Ucrainei când va fi momentul, eu sper să fie cât mai devreme. Eu zic că ne vom implica inclusiv acolo și avem oameni pregătiți ca să se deplaseze acolo și să și facă România bani, reconstruind Ucraina, de ce nu? Are timp Larisa Blanar să se joace cu fetița. Să știți că eu sunt cea care o duce la grădiniță, eu sunt cea care o aduce de la grădiniță, totuși, da? Și eu sunt cea care își petrece timpul liber cu ea, fie în weekend, fie după amizele. Am încercat, mâine o să facă 4 ani. Vai, ce frumos! Da. Să vă trăiască. Mulțumesc la fel, mulțumesc tare mult. Multe bucurii. Am reușit, să știți, cel puțin până acum, să împletesc așa utilul cu plăcutul, astfel încât să nu vitregesc pe nimeni. De altfel, dumneavoastră aveți și Fundația Ana Inimă de Copil, prin care faceți mulți sute de copii fericiți, da? Da, acesta a fost și scopul. Consider că o întâlnire cu mine, indiferent în ce relație aș fi eu cu interlocutorul, să-i lase așa, nu un gust amar după ce ne-am despărțit. Această fundație a fost exclusiv înființată pentru oameni, pentru drag de oameni și pentru a le face bine celor care nu-și permit. Și pe final, sloganul sub care candidați pentru Parlamentul European, să-l mai auzim o dată, ultimele 10 secunde din emisiune vă aparțin, doamna Larisa Blanar. Mulțumesc frumos, dragi suceveni,
Ținem cu România, acesta este sloganul pentru alegerile europarlamentare. Eu, Larisa Blanari, țin cu sucevenii mei. Pe 9 iunie 2024 vă aștept la vot și îmi doresc așa, să vă dea Dumnezeu gândul cel bun. Doamne ajută tuturor! Europa votează pe 9 iunie, să mergem la vot, să votăm și pentru alegeri europarlamentare și pentru alegeri locale. Sunt Relu Gavrilor Sache, nu uitați, ce iubiți să strângeți în brațe.